eu sunt Cristi și să ne jucăm această minifică mapă, jucăm pe un server. Bine, asta e prima mea mapă, primul meu video de pe acest canal, gaming, și mi se mișcă bine, am și Optifine, car boșii, 1.1 ne merge bine, normal, fără că nu filmez, că știți că am vreo 200 de FPS-uri și nu mint. Bine, și fără texturi, pe cu texturi pe cam 100 sau chiar mai multe, depinde. În Overworld, în Minecraft normal, am vreo 200-300, uneori 400 dacă am Optifine, deci chiar și fără Optifine îmi cresc la 100. Această tare. Vreau juca puțin Skywars, să zicem episodul 1 din Skywars, că îmi place Skywars. Scuzați că să tare, dar încerc să vorbesc mai tare, pentru că sincer nu sunt foarte bun pe la vorbit. Votează tipul de ce este pe scuzați dacă au zis sunete, dar e fain skin-ul meu, n-aveți ce zice. Hai să continuăm. Nu scidați pantalonii, dar unde să ia lanți? Lucrăm pe playminecraft.net. O să vă las serverul în descriere, sau îl puteți găsi voi când scriu eu hub și chestii. N-am kituri, nu ai pe mine, nu ai pe mine, n-am bani, eu sunt sărac. De când am visiuni? Eu chiar mai... ba da. Vreau să știu pe ce dădeam pauză. Ok. Cu live-urile nu prea plac. Am ales ce biscuit, să știu, chesturi ciudate. Pentru că nu-s bune chesturile. Jucăm. Deci, da. Bă, play Minecraft pune și România. La România.ro. Că parcă-s identice, sincer. Adică... Really. Am murit. Sunt slab la chestii. Bă, da. Eu nu-s uite, ăsta are skin-ul meu de la bug. Eu nu-s genul ăla care să zică oamenilor hacker. A avut noroc. Asta e. Știți? Când chiar prind un hacker, chiar asum. Dar nu știu cum să dau report pe serverul ăsta. Report, merge. You can ask the deci merge reportul, dar nu mă lasă când spectatez. Ok. Deci revin la meciul următor. Am revenit. Aș vrea să spun că uite ce e chestia asta, Mystery Blaze. Dacă iei Mystery Souls-uri sau cea de genul, poți să dai chestii, știți? Șmecher, n-am știut asta, dar trebuie să o mori, sau cea de genul. Bine, revin la meciul următor. Am revenit. Dacă vă întrebați care textul pack-ul, este, nu mai știu, Legend PAV, nu mai știu cea de genul. Legend PAV. Legend PAV. Ok. PAV, puteți downloada, eu l-am dat de pe net. Foarte tare. N-am votat. Super jam. Se stopă. Așa. Super. Urăsc chesturile care nu s-au pe... De mult doar votam că vreau să fie ca un meci normal, dar nu ne dă enchantate. Bă, episodul viitor cred că jucăm pe MC pe România, pentru că acolo dă chestii enchantate. Știți? Și asta e super. Bine, gata cu super. Super tare. Hai să ne punem armura repede și să... că slab la ăsta. Avem arc, ceea ce e bine. Arcul săgeți. Băi, vedeți, 14. Nu contează. Bine și așa. Avem, uite, mai un chest acolo. Ce-s cu TNT-urile astea puțin? Sunt curios. Acum chiar sunt curios. Boți de diamond. Boți de diamond. Ok. Chiar sunt curios. Revenim. Scuzați pentru probleme. Hai să ne scăm aici. Ia. Rex.
Uite. Bă! Oh my fucking gosh! Oh my fucking gosh! Ăsta chiar e hack! Nu știu dacă hack, dar mi s-a părut că da, sincer. Ia să vedem. Nicruț. Tot MVP. Hai bă, battle! Hai bă, battle, că merită. Bă, deci, i-am dat vreo... Deci, cum să zic eu? What? Ce a câștigat? Unde-i? What the fuck? Runda pe mapa are... Bine, asta e ciudat. Ok. Mai jucăm un match. Scuzați dacă se aude vocea încet, dar nu știu ce are. Microfonul așa vorbește, așa face el, așa a deschis, să-mi se aude vocea încet. Deci... Să începem. Bun, am ales bani. Am votat eu, dacă nu știți, dar am dat pauză. Am votat pentru chesturi OP și pare că n-au dat chesturi OP. Astea însă OP, dar pentru serverul ăsta nu sunt. Credeți-mă. Am văzut OP-ul lumii. Ok, punem alea, asta o punem acolo. Punem și, avem și Ender Pearl. Asta le vom pune aici, lângă astea. Și vom lua astea. Buțea, mamă, de diamond. Păi să luăm și pe al doilea chest. Știm ce suntem full. Nu, suntem chestul ne mai lipsește. Arc nu ne-a dat. Luțan, good. Dar avem bulgari, care sunt importanți în viața reală. Ok, hai să luăm pe... Avem diamante acolo, dar nu vrem să craftăm. Cine crafteze? Cine mai stă la survival în jocul ăsta? Aș vrea să mă teleportez acolo dacă se poate. Bă! Tot timpul mi se întâmplă asta dacă te gândești. Ia. Ce face asta? Doi teameri. Doi proști. Ce mă? Doi teameri. Uite. Uitați mă aici. N-am bani să fac chestii. Bă, deci da, cam atât a fost și acest episod. De ajutare, pa!